Am ajuns să citesc cartea asta în urma unei vizite în librărie. All Consuming, de Neil Lawson. Este o carte de care nu auzisem în momentul în care m-am decis să o citesc. Și după ce am citit-o, mi-am dat seama și de ce nimeni nu ar promova o astfel de carte. Practic, îți spune să nu mai cheltuiești banii pe prostii și să fii mai responsabil. În general, niciun retailer nu te-ar încuraja să cumperi cartea asta. Tipul face o cronologie destul de exactă de la cum am ajuns de la shopping la criză, iar apoi la colaps, trecând, bineînțeles, prin etapa de risipă. Cred că dacă există un lucru pentru care merită să vă cheltuiți banii irresponsabil, sunt cărțile, pentru că nu este irresponsabil să citești. Sunt o grămadă de chestii bune pe care le poți afla.